Noi teoretic suntem live, imediat verific. Bună seara, dragilor, și dacă ne vedeți, să-mi dați un semn. Da, ca să nu vorbim așa cu noi înșine aici. Nu că nu ne-ar plăcea, credeți-ne, ne-ar plăcea că nu ne-am văzut de mult cu Bianca, dar vrem să vă transmitem și vouă niște informații foarte, foarte faine. Bună seara, dragilor! Astăzi, așa cum am promis, vin cu următorul subiect de fiecare joi la orele 19 sau la orele 18 în funcție de cum este situația. Și astăzi este un nou subiect de împuternicire, de informare, de ajutare pentru fiecare dintre voi ce ține de abordarea holistică a sănătății. Și o să vorbim despre masaj care pentru mine a fost o descoperire, o adevărată descoperire atunci când am venit la Bianca și Bianca așa pur și simplu cu apăsări ușoare, prin linii, prin punctele care le știa ea, m-a ajutat să mă simt total altfel și în final să devin clienta ei până a ieșit în concediu de maternitate, că eu tot o aștept. Foarte interesant că i-am și spus, a născut primul bebe și tot o așteptam după un an de zile, zic să iasă și aproape că să-ți finiseze anul, mi-a zis, păi eu aștept pe a doilea, zic clar, masajul meu, asta oricum nu contează, să-ți crești baby sănătoși în continuare. Dar mă bucur foarte mult că ai acceptat în seara asta să fii cu noi, alături de noi și să ne împărtășești un pic din cunoștințele tale despre masaj, din experiența ta despre masaj, pentru că ce am observat eu, ce am trăit eu cu masajul făcut de tine este că e și un dar de sus al tău în ceea ce ține de această parte. Așa că, Bianca, bună seara, bine ai venit și am să te rog foarte pe scurt să ne povestești un pic despre tine. De câți ani faci masajul, cum ai ajuns să faci masajul și, uite, adică informații care vrei tu să ne le dai așa scurt. Bună seara, mulțumesc, Natalia, pentru invitație. Sunt onorată să fac treaba asta, e prima oară când fac treaba asta pe Zoom, într-un live. Așa că pentru toate lucrurile există un început, chiar dacă au venit copii, chiar dacă ești mămică, se poate, dacă vrei și ești motivat și ai voință să-ți faci timp pentru orice și găsești modalități. În ceea ce privește masajul și meseria aceasta, deși este și meserie și dar primit în același timp, pentru că, într-adevăr, ca și oricare alt lucru, eu am văzut și cunosc faptul că fiecare om a venit pe pământ pentru ceva și ține doar de noi să ne dăm seama și să ne căutăm pe un drum sau altul sau pe câte drumuri vrem noi, doar să ajungem în punctul ăla, să înțelegem pentru ce am venit și care e misiunea noastră. Ca să putem să fim cu adevărat împliniți și să ne ducem darul nostru și lumii. Pentru că asta este, de fapt, motivul pentru care suntem aici, ca să facem schimb de daruri. Da? Eu am venit cu ceva, îți dau din darul meu, tu ai venit cu altceva și mă completezi pe mine, mă împlinești și pe mine din direcția ta. În privința asta cu masajul, eu am început să descoper treaba asta singură la mine, adică am avut înclinație spre asta încă de acum 11 ani, dacă bine mi-aduc aminte. Cam acum 11 ani am început cu familia mea, cu mama, am început cu mama să-i fac ei masaj, cu bunica mea, care era extrem de bolnavă, a avut, printre altele, și cancer. Și bineînțeles că, în special în cazurile acestea foarte grave și mai ales terminale, evident, omul are nevoie și de masaj. Pentru că masajul nu e doar fizic, ci începem din zona energetică, corporală, emoțională,
psihoemoțională și apoi de-abia ajungem în fizic. Pentru ca o boală să ajungă în fizic, prima oară începe din structură energetică sau din spiritual, acolo se pune prima sămânță, prima oară. Deci ultimul nivel este corpul fizic. Din păcate, de cele mai multe ori, și ăsta a fost și cazul bunicii mele, oamenii așteaptă până în ultimul stadiu, din păcate, nu știu de ce. Corpul tot țipă, adică în primă fază el începe să șoptească, începe să zică din ce în ce mai tare lucrurile, noi nu auzim, nu suntem atenți la corp, nu suntem conectați la corp, pentru că nimeni nu ne încurajează și nu ne învață să fim acolo. Cel mai important este să fii conectat la tine și la corpul tău, la sufletul tău, la psihicul tău și la tot ce ești tu. În schimb, lumea asta funcționează un pic diferit și toate lucrurile care se întâmplă ne trimit în exterior. Atenția noastră în permanență să fie în exterior, niciodată în interior. Și atunci, evident, ajungem să ne ocupăm și de corpul nostru, de emoțiile noastre, de mintea noastră, când lucrurile sunt chiar undeva pe stadiu terminal. Deci, cum am început să spun, am început cu mama și bunica mea și de acolo am început să descoper cât e de important și de acolo am început să fac, am văzut că îmi place, am văzut că sunt potrivită pentru asta, pentru că vedeam ce se întâmplă la finalul masajului și puneam mâna exact acolo unde erau probleme, exact acolo unde le dureau. Și ulterior, după ce terminam, nu pot să o numesc ședință, pentru că pe atunci nu era ședit de masaj, nu știu cât lucram, nu mi-aduc aminte, dar oricum era cel puțin o jumătate de oră. Lucrurile se ameliorau, adică zona respectivă sau zonele dureroase se ameliorau sau începeau să dispară ușor, ușor, începeau să dispară durerile. Și atunci eu am început să-mi pun niște întrebări, mai ales prin faptul că mă duceam foarte mult pe ceea ce simțeam. Pe vremea aia nu știam tehnică, deși ulterior, după ce am făcut curs de perfecționare, am înțeles că tehnica era în mine. Eu am făcut după aia curs de perfecționare ca să pot să profesez. Dar meseria te găsește pe tine, nu tu găsești meseria. Treaba ta este doar să cauți în tine, pentru că acolo este tot ceea ce ai nevoie să găsești. Și să lași Așa am început eu Da, așa am început eu cu familia mea și ulterior am început am făcut cursul, am luat diploma și mi-am închiriat un spațiu într-un salon normal, unde există și cosmetică, și manicură, și coafură și pentru că nu sunt pe principiu să-mi fac publicitate, am închiriat spațiul respectiv și cred că am stat cam un an de zile, dacă nu chiar mai bine de un an de zile. Am zis, aici nu o să știe nimeni că există decât Dumnezeu. Și Dumnezeu va trimite la mine oamenii care au nevoie de mine, de capacitățile mele, de ceea ce știu eu să fac. Nu o să pun pe ușă, nu o să știe nimeni că exist, pur și simplu vor veni oamenii. Și oamenii așa au și venit. A început să vină un om, 2, 3, poate aveam doar un om pe săptămână, poate mai venea un alt om peste 2-3 săptămâni și așa ușor, ușor oamenii au început să dea de la unii la alții și s-a creat așa o informație în rețea și oamenii s-au adus unii pe alții până în măsura în care am ajuns după un an și o lună, cam așa, să am săptămânal oameni care vin, eu lucrez doar o dată pe săptămână maxim, adică nu sunt pe principiu două ședințe pe săptămână. În multe cazuri, dacă este o treabă cronică, da. Adică dacă chiar sunt lucruri grave, da. Dar îmi place să las să se așeze informația. Și așa s-au întâmplat lucrurile. Ulterior am început să lucrez și să vină oamenii care puteau să primească informațiile și erau pregătiți să primească, pentru că, într-adevăr, trebuie să fii pregătit, pentru că la masaj ies foarte multe lucruri, ca și straturile de ceapă, să zic așa. Spune-ne, te rog, uite, dacă tot am ajuns la subiectul, ce este un masaj în sine?
Pentru că până te gândești și formulezi, iarăși, aduc experiența mea. Eu, până ajunge la Bianca, ce experiență aveam cu masajul, din aia făcută cu forța, și atunci m-am dus pentru că la un moment dat mă dorea foarte tare spatele și atunci trebuia să fac niște proceduri. Și atunci la mine s-a făcut masaj din ăla cu forța, frate, ca să te dorea a doua zi și vânătăi aveai și el, în mod normal, la prima impresie te simți și că mai bine, pentru că vrei, nu vrei mușcheia ți-i pune în funcție, dar când am venit la tine, așteptam aceeași abordare, păi și Bianca abia s-a atins de mine, hai să zic așa, în comparație cu experiența care... Și atunci am înțeles că există mai multe tipuri de masaj. Hai să începem de aceea ce este un masaj și după aia să ne explici un pic pe tipuri. Iar în legătură cu, ca să continui, în legătură cu abordarea ei și cu straturile de ceapă, cum ai spus tu, iarăși mi-aduc aminte după prima ședință, care o dată pe săptămână, mi-ai spus că vezi că urmează în următoarea perioadă, până la următoarea ședință, s-ar putea să ai niște stări emoționale nu chiar obișnuite pentru tine. Zice, undeva prin a patra, a cincea zi. Ce că eu a doua zi dimineață boceam în hohote și nu înțelegeam de ce. Am și vorbit cu tine, ți-am spus, și ea zice, wow, nu m-am așteptat așa de repede, dar da, este normal. Și atunci am înțeles că masajul este mult mai adânc decât pur și simplu fizicul, atingerea fizicului și ușurarea stării fizice. No, dă-ne o definiție din punctul tău de vedere. Ce este masaj, un masaj? O să încep. Deci, masajul, în primul rând, înseamnă, într-un singur cuvânt, masajul înseamnă conectare. Începând de la ce ai zis tu, nu ai fost singura. Din păcate, au ajuns foarte multe femei. În principiu, eu am lucrat 80% în principiu cu femei. Ulterior au început să vină și bărbați și lucram, adică cu bărbați de 2 metri și peste 100 de kilograme. Deci, imaginați-vă, eu, o femeie de 1,68 și 50 de kg pe vremea aia, cum mă întrebau când ieșeau de la mine, dar cum poți, de unde ai atâta forță să lucrezi, că eu am 2 metri sau 1,80 m și 80, 90, 100 de kilograme, că ăsta era adevărul. Dar masajul, pe lângă faptul că este conectare, niciodată nu ar trebui să lezeze sau să agreseze pe celălalt în niciun mod, nici energetic, nici sufletesc, nici psihic, în niciun caz nici fizic. În momentul în care există agresiune, tu de acolo trebuie să pleci. Pentru că, inevitabil, creierul tău va înțelege că, băi, odată ce omul ăsta mă agresează fizic, da? Adică tu stai, eu cu toată lumea cu care am discutat, îmi spuneam, am stat acolo pentru că cumva mi era jenă sau poate așa era metoda sau poate așa trebuia să facă ca să-mi pună oasele la loc și ulterior mă trezeam cu vânătăi. Dacă există cazuri, da, într-adevăr, dacă ți este sărit osul mandibulei sau dacă ai o problemă la nivelul umărului, da, și trebuie să îți pună osul la loc, dar asta după o vreme, da, atunci poate să se instaleze acolo vânătăi sau echimoze după câteva zile. Dar nu este cazul în momentul în care vorbim de masaj de relaxare sau în niciun caz de masaj terapeutic. Și aici ai spus să trecem un pic prin tipurile de masaj. Da? Deci există masaj de relaxare, unde lucrăm strict pe zona de tot ce înseamnă tegument și mușchi sau mușchi. Putem să lucrăm doar pe tegument, adică fără nicio... și pe mușchi doar finuț, da? Masaj de relaxare, masaj anticelulitic. Însă aici cu menționarea, masajul anticelulitic niciodată sau în principiu de 80% nu va da roade dacă nu există și în același timp aport suficient hidric, da? Deci apă suficientă băută, alimentație, umblat și alimentație și neapărat sport pentru tot ce înseamnă drenarea limfei și drenarea a ceea ce înseamnă apă stocată în corp, pentru că majoritatea oamenilor nu beau suficientă apă și atunci, evident,
celulita este și asta, apă, grăsime. Apropo, în legătură cu masajul celulitic, foarte multe experiențe am auzit cu masaj celulitic și fiecare din ele era finalizată cu vânătăi pe zona respectivă, care cică era prelucrată. Deci ajungem la concluzia că iarăși nu este corectă pentru că metoda asta. Pentru că, în mod normal, pur și simplu trebuie să mergi pe punctele de drenare a limfei să o ajuți. Și, într-adevăr, trebuie să mergi și cu abordarea interioară, întotdeauna. Da, deci, în principal, limfa, tot ce înseamnă alimentație, apă, corect, sau cât de cât corect, sau cel puțin schimbate niște lucruri în direcția asta. Plus, se lucrează local și este o zonă cu mai multă grăsime și puncte de grăsime, da? Dar niciodată nu vom depune atât de multă presiune încât să lezăm zona. Să se facă acele vânătăi. Adică nu, pentru că aici se sparg vase de sânge, adică nu este deloc sănătos. Am avut, chiar acum o să povestesc de un caz unde a venit o doamnă și avea dita mai vânătaia, săraca femeie, dar o avea de 5 săptămâni, când am văzut-o eu prima oară. Nu este normal așa ceva, adică nu facem așa ceva. Nu vreau să vorbesc pe nimeni de rău, mie nu-mi place să fac treaba asta, doar că e important să fim informați și dacă mergem la cineva care ne face treaba asta și vrem în continuare să mergem cu terapeutul respectiv, cu masorul respectiv, să avem o discuție cu el și să-i spunem că nu mai vrem treaba asta pe viitor, pentru că nu e bine pentru noi. Da? Deci, masaj de relaxare, masaj anticelulitic, masaj facial, aici poate să intre tot pe relaxare sau masaj cu drenare limfatică. Aici întotdeauna drenarea limfatică întotdeauna se va face foarte lent. Dacă optați pentru masaj de drenare limfatică și procedurile sunt foarte active, foarte rapide, nu este drenare limfatică. Limfa se drenează lent și acolo trebuie să ai răbdare. Iarăși, fiecare corp are timpului și ritmului, dar ca și procedură este mult mai lentă. Da? Și masaj terapeutic, ca să avem 5 mari categorii. Mai sunt și din altă sferă de masaje care sunt mai cu torsionări, cu așa, dar nu intrăm în astea pentru că nu e cazul la salon. Eu, în principiu, m-am specializat pe masaj terapeutic și mi-am ales nișa asta pentru că acolo am mai multă treabă. Fac și masaj anticelulitic, dar aici în principiu aici există o altă categorie de femei care e focusată doar în direcția asta. Vreau să mă duc la masaj anticelulitic și dacă după 3 ședințe nu se rezolvă treaba, masajul anticelulitic nu funcționează sau terapeutul respectiv nu este bun. Păi da, dacă eu îți spun, lucrăm masaj, dar ăsta este maxim 30-40%, pentru că tu ai apa, alimentația, sportul de făcut. Evident că nu o să vezi rezultate, pentru că restul de 50-60% tu nu-ți aduci aportul. Și asta este și în cazul masajului terapeutic. Trebuie să știm că în momentul în care mergem la cineva și cerem ajutorul dintr-o direcție, egal că este masaj, psihologie, consiliere, nutriționist sau așa mai departe, da? Întotdeauna, pentru ca să fac puțin o paranteză, oamenii când merg la orice fel de specialist, profesionist sau cineva care se ocupă cu o nișă, au senzația că acel om va face 100%. Nu se întâmplă asta. Asta este o iluzie. Omul ăla nu face 100%. Omul ăla face, din procentajul de 100%, face 50% partea lui. Asta va fi maximul care îl dă. Și atunci, noi restul, cei care mergem la profesionist, trebuie să ne asumăm acel 50% care vine în completare pentru 100%, pentru ca lucrul respectiv să funcționeze 100%. Și asta este ceea ce eu personal fac în prima ședință, când am o discuție cu omul respectiv care vine pentru prima dată la mine, da, în prima ședință, am o discuție și explic un pic cum stau lucrurile și dacă vrem să mergem într-o direcție favorabilă pentru amândoi, pentru că mie nu-mi place să-mi pierd timpul, dacă văd că nu ești asumat și nu ești aici ca să ai venit ca să faci ceva pentru tine. Eu nu pierd timpul. Dacă vrei să te ajut și chiar îți dorești schimbări,
avem discuția, dacă vrei, din a doua ședință mergem mai departe. Dacă nu, lucrurile se opresc la prima ședință și atât. Mhm. Ok. Spune-mi, te rog, pentru că iarăși am trăit-o la tine și am văzut, cum se formează acele blocaje fizice pe care tu atâta de finuț mi le scoteai, că la un moment dat m-am trezit cu Bianca, îmi făcea masajul la omoplați, pe marginea omoplaților, așa mergeai, și efectiv simțeam cum erau parcă niște petricele, corect. Parcă erau niște petricele care ulterior, care la început dureau foarte tare și care ulterior durerea a început să dispară și petricelele au început să, la fel, să diminueze și să dispară. Pe o parte, la un omoplat era mai intensă, la un omoplat nu era aproape deloc. Deci, foarte interesant. Explică-mi, te rog, cum se formează sau din ce cauză se formează aceste blocaje fizice, pentru că eu bănuiesc că ele sunt legate și cu partea emoțională, pentru că n-are cum altfel, știi? Da, da, absolut, Și absolut. ce sunt ele În principiu, tot ce se întâmplă cu pietricele care se simt tactil. Da, ce sunt ele în sine, acele petricele? În principiu, în prima fază sunt blocaje pe sistem limfatic. Deci cam asta e. De ce? Pentru că tot ceea ce ține de corpul nostru, orice se întâmplă, vine din sfera psihoemoțională, da? Atunci, pentru că noi, în principiu, suntem la bază, funcționăm ca și entități energetice. Noi suntem energie la bază, da? Orice în universul ăsta pornește de la energie. După aia, sfera trăirilor, sfera psihoemoțională, iar apoi sfera fizică. Bun. Revenind la bază, în momentul în care există un dezechilibru la nivel psihoemoțional sau la nivel energetic, Da. ușor, pe măsură ce el nu este lucrat sau nu este conștientizat și eu nu-l conștientizez și nu lucrez asupra lui, el ușor se va transforma și va merge în planul fizic. Ca să ajung o pietricică, da, dau acum un exemplu minor, ca să ajung o pietricică, de exemplu, nu pe spate sau pe spate, că ai spus tu de spate, da? Toată sfera asta de spate ține de lucruri pe care eu le duc în spate, lucruri pe care eu le simt, trăiri sau situații pe care eu le duc în spate și trebuie să le duc pentru că asta este viața, da? Dar asta este în creierul nostru, că trebuie să duc. Nu trebuie nimic, dar eu le simt ca pe poveri. Am 2 copii și sunt acolo, grădiniță, școală, mâncare, casă și așa mai departe. Toate lucrurile astea, din psihicul meu, se vor face săculeți limfatici, da? Care se vor depozita pe spatele meu, pentru că sunt multe lucruri ca eu, ca și femeie acasă, trebuie să le duc. N-am întâlnit persoană alături de care eu să lucrez și să nu aibă nimic pe spate. Întotdeauna, în caz de 70-80%, toate lucrurile și toate trăirile pe care noi le avem sunt în zona spatelui. Acolo se depozitează cel mai bine. Restul, brațe, picioare, zona pieptului, cap, restul. Dar în zona de spate sunt cele mai multe. Deci, ca să ajungă în plan fizic, avem emoțiile, limfa care se blochează. De exemplu, am dat exemplu cu spatele, o să mai dau și un exemplu cu fierea, de exemplu, pietre la fiere. Sunt persoane care au pietre la fiere. Am avut chiar după o primă ședință, o doamnă, prima sau a doua ședință, nu mi-aduc bine aminte, maxim a doua ședință a fost, am lucrat cu ea și la câteva zile, la 2-3 zile după masaj, m-a sunat pentru că a făcut o criză de fiere. De ce? Pentru că lucrând, da? Cum am spus și mai devreme, corpul care este ca și o ceapă, da? Ceapa are mai multe straturi, inclusiv coaja cepei, are mai multe straturi. Noi în prima ședință dăm primul strat jos, în a doua al doilea strat, în al treilea al treilea strat. De asta, după fiecare strat, da? Dacă tu ești un caz, și asta iarăși fac o paranteză,
paranteză, funcție de fiecare om, de sensibilitatea omului, de cât de deschis e omul, de cât de deschis este să lucreze și de cât de dispus să își dea dintre persoanele care au fost foarte rapide. Adică astăzi am lucrat cu tine, mâine deja lucrurile s-au întâmplat. Tu ai fost clar, aici pot să spun că din momentul în care ai venit la mine și am lucrat, ai fost cu intenție venită și conștientă să lucrezi pe lucrurile care erau de lucrat. Da? Pentru că asta, iarăși, setarea psihică, da? Creierul funcționează foarte bine și în momentul în care ne propunem ceva și ajungem mult mai repede la treaba asta și corpul știe, hello, mâine te duci la masaj, ești pregătită să scoți afară. Da? A fost primul tău strat de ceapă, criza de plâns, adică criza, nu a fost o criză, a fost o descărcare. Exact. Pentru că noi ce facem? Viața de zi cu zi, cum am spus mai devreme, societatea ne împinge să ne focusăm atenția în permanență înspre exterior. Și noi acumulăm astăzi o emoție, mâine o emoție, copiii sunt lângă noi, trebuie să ne ocupăm. Sau dacă nu avem copii, ne înfuriem pe partener, pe șef, pe colegi, nu putem să spunem, da? Acumulăm azi, acumulăm săptămâna asta, luna asta, anii ăștia, 1 an, 2, 3, dar nu descărcăm acele emoții. Și sunt persoane care nu se descarcă periodic și ăsta este motivul pentru care fac ori explozii, și asta este un caz bun, dar cel mai nasol este când fac implozie și cancerul este tot o implozie. Sau cancerul, o implozie, boala autoimună este tot o implozie, adică ce fac practic? Explodez în interior, explodez intern, nu extern. Da? Dacă am ținut astăzi, mâine, poi mâine, 20 de ani, lucruri în gâtul meu pe care nu le-am comunicat și am vrut să le spun, în primă fază puteam să le spun frumos. Peste 2-3 ani îmi venea să țip, peste 7-8 ani îmi venea să urlu, dar n-am făcut-o din vari motive. La un moment dat o să am probleme cu tiroida, că și corpul ăsta are funcționalitatea lui și are timpul lui. Dar și asta în funcție de om. Pentru o persoană poate să fie după o săptămână, să înceapă să mă doară gâtul, să simt că cineva mă strânge de gât. Pentru o altă persoană poate să fie după 1 an. Și lucrurile astea, în momentul în care începem să lucrăm, de la prima ședință încep să iasă. Mai frumos sau mai puțin frumos. Și foarte multe persoane se sperie. Acesta este un proces complet normal. Se sperie pentru că nu sunt obișnuiți cu procesul. Noi nu suntem obișnuiți să fim conectați la emoțiile noastre și la psihicul nostru și să lucrăm, să lăsăm să iasă. Nu e nimic anormal. Deci, practic e și un proces de un fel de detoxifiere emoțională. Crezi că atunci când o persoană vine la un masaj, dacă face paralel și o detoxifiere propriu-zisă alimentară, l-ar ajuta mai mult, mai bine? Da, absolut. Și aș începe până la detoxifierea alimentară, aș începe cu aportul hidric, pentru că aici este o mare problemă. 90% din persoanele alături de care eu am lucrat erau la maxim 2, maxim 3 căni de apă băute zilnic. 3 căni de apă băute zilnic înseamnă 600 de mililitri de apă maxim. Asta este foarte puțin. În măsura în care poate peste 80% beau și cafea, primul lucru dimineața, adică deshidratare maximă. Evident că vom avea retenție de apă, evident că vom avea foarte multe probleme, inclusiv în sfera limfatică, că și limfa aia se drenează și cu apă, da? O ajută și apa să se dreneze, să se curețe. Și trebuie să înțelegem că și nutriția este foarte importantă, pentru că ea face și corpul ăsta este material. A fost făcut pentru să primească lucruri materiale potrivite, da? Adică ca să-l păstrez într-o stare funcțională optimă, eu trebuie să știu și cum să-l hrănesc. Eu dacă am o mașină care merge pe benzină,
da? Și din fabrică ea este făcută să meargă pe benzină, dar eu toată ziua îi dau motorină sau îi dau ba motorină, ba benzină, ba motorină, ba benzină, evident că la un moment dat și mașina aia o să se dea complet peste cap. Așa funcționăm și noi. Trebuie doar să înțelegem care este tipul de combustibil de care noi avem nevoie. Am înțeles. Și că avem nevoie de ăla, pentru că aia este valoarea pentru noi. Deci, da, vrem funcționalitate, trebuie să venim din toate direcțiile. Și ca să ajungem la centru, trebuie să unificăm toate perspectivele, ca să putem ca centru să fie funcțional. Din păcate, și până acolo, încă o dată, nimeni nu ne împinge să mergem la centru. Toată lumea ne duce în exterior. De aici și disfuncționalitatea majoră, din păcate. Tocmai de aceea, în societatea de astăzi, disfuncționalitatea maximă. Tocmai de aceea facem live-urile, să ajutăm și live-urile astea, pentru că să ajutăm să împuternicim și să aducem oamenii în interiorul lor, în primul rând, pentru că dacă încep să se asculte, e total altceva. Bun. Bianca, povestește-mi, te rog, dă-ne, te rog, niște sfaturi practice de automasaj. Nu știu, mă doare capul, spatele, un pic să mă relaxez, până ajungem la specialist. Pentru că vreau să spun eu, până găsești și specialistul potrivit, dar uneori pur și simplu vii acasă cu durere de cap sau ai avut o zi grea și poate ne dai niște puncte, niște tehnici în care să putem să facem lucrurile astea acasă. Bun. Da, ar fi foarte bine să cunoaștem și zona asta, pentru că tu ești primul om care te poate ajuta până să poți să ajungi la cineva, mai ales atunci când există tensiuni foarte mari și, cum ai spus tu, vin acasă și eu am nevoie în momentul ăla să descarc corpul sau tensiunile pe care eu le am. Înainte de masaj, și asta ar fi cumva un masaj general, să spun așa a venit acum informația, ar fi shaking-ul. Adică tehnica shaking-ul, asta iarăși nu ne învață nimeni și nu se prea vorbește despre shaking, este ca un masaj general activ. Adică, practic, ce se întâmplă? Este o descărcare activă, conștientă, corporală. Vin acasă, mă simt încărcat, da? Mă duc în sufragerie, în baie, unde ar fi bine inițial să nu mă vadă nimeni până psihicul meu se obișnuiește cu asta și încep să scutur corpul. Da? Încep să scutur, dar tot corpul, pur și simplu, brațele, mâinile, capul, încep efectiv să scutur. Și faceți treaba asta în primă ședință, să zic așa, în primă încercare, măcar un minut. Un minut pe ceas, 60 de secunde, eu scutur corpul în continuu și vedeți cum vă simțiți înainte și după ce ați scuturat corpul. Și ulterior faceți asta din ce în ce mai mult, inclusiv până la 10 minute în continuu. O să vedeți că obosește corpul, da? Și o să vedeți că o să începeți să fiți tot mai conștient de tensiunile pe care le aveți în corp și o să le vedeți cum pleacă. Pentru că shaking este unul dintre cele mai simple metode. Pentru ca primul sau al doilea strat de ceapă să cadă jos. Pentru straturile mai, astea ca să nu se acumuleze foarte multe când ajungem la terapie, da? Și ulterior, după aia, să mergeți și la masaj și să lucrați cu cineva, pentru că sunt lucruri tehnici simple care mai puteți să faceți. Shaking-ul e prima. Apoi, am o zi stresantă, vreau să descarc stresul psihic, vreau să mă mai relaxez puțin, apăsăm punctul ăsta de aici. Da? Este un punct pentru 99% din oameni dureros. În prima fază poate nu, o să vedeți că este dacă pun degetul nu aici, cumva degetul nu intră, cumva aici, în zonă, masați și vedeți unde doare și acolo unde doare o să masați în continuu și puteți să faceți așa, 5, 10, 15 minute, până când simțiți că mai puteți să suportați. De obicei este foarte dureros.
Aici se adună foarte multe tensiuni și este un punct care merge înspre cap, înspre tâmple, înspre zona de ceafă, înspre sistemul nervos central, înspre sistemul nervos central care relaxează întregul organism. Și apăsați și pe o mână și pe cealaltă. Punctele mele sunt dureroase în momentul ăsta și mă doare inclusiv pielea, pentru că eu lucrez pe ele zilnic și mă doare doar pielea, da? Deci o să vedeți, dacă faceți treaba asta 5-10 minute astăzi, o să vedeți mâine că o să vă doară pielea, dar e ok, da? Nu apar vânătăi, nu apar echimoze. Este normal. Apoi, pentru durerile de cap din zona tâmplelor sau zona asta așa frontală, am durere de cap în zona frontală, zona tâmplelor, pur și simplu apăsați punctele tâmplelor. Aici în exterior găsim tâmplele, există niște mici adâncituri. Acolo unde ajungem la adâncituri o să vedeți că mergeți și în spate, rotiri înspre spate și rotiri în față. Pentru zona de tot ce înseamnă sinusuri sau ochi, da? Am sinuzită, sunt răcit, mă dor ochii în cap, am stat prea mult timp în calculator sau lucrez la calculator 8 ore, da? Sau eu știu ce mai fac la calculator. Punem degetele aici și o să vedeți iarăși degetele intră, este un spațiu mic unde pur și simplu puteți să masați, de obicei e dureros, sau puteți cu degetele mari să faceți așa masaj, practic sub sprâncene, intră așa în interior. Ăsta este cel mai dureros aici, apoi mai avem și aici. Nu aici sus, aici, mai jos, da? Tot tâmple, tot un punct pentru tâmple. Jos lângă nas, din nou, tot pentru sinusuri și în momentul în care sunteți răciți, e frig afară, intrăm în casă, ni se înfundă nasul, încep ochii să curgă și alte cele. Pentru desfundare nazală sau tot ce înseamnă probleme de respirație, apăsăm aici jos. Avem 2 puncte lângă nas, 2 adâncituri. Aici jos, așa. O să vedeți că și ele sunt dureroase. Dacă apăsați puțin mai tare, o să doară. Apăsați sau rotiți. Da? Apoi, în zona cefei, aici în spate, o să încerc să mă întorc, să vedem dacă se vede. Da? În zona de spate, o să vedeți că, nu știu cum se vede, Natalia. Un pic, dacă te dai un pic mai spre dreapta, așa cum ești tu. Așa. Perfect. Acum e perfect pe mijloc. Aici în spate o să vedeți, dacă masați, da, vădu, aici avem niște puncte, chiar la inserția craniului. Aici avem niște puncte care de obicei pentru 100% din persoane sunt foarte dureroase, pentru că aici se adună foarte, foarte multe tensiuni și foarte mult stres. Aici 2 puncte jos și mergeți tot mai sus. Pe măsură ce masați, o să vedeți cum degetele, o să vedeți efectiv așa niște puncte, niște gropițe. Gropițele acelea sunt foarte dureroase și le masați pe ele așa. Apăsați, pur și simplu puteți apăsa, țineți puțin presiune 5 secunde, după care puteți să eliberați, sau prin masaj circular, da? Și pe zona de omoplat, da? Cu 2 degete, apăs pur și simplu zona de omoplat ca să eliberez tensiunea din zona omoplaților atât cât pot eu, pentru că prea puțin pot eu să fac față de ce ar face un specialist. Dar atât cât pot, mă ajut singur. Bun. Și în cazul în care există durere de cap, dar durere de cap în zona creștetului capului, da? Aici cel mai potrivit, luăm cu 2 degete și pur și simplu apăsăm în mijlocul capului, apăsăm, da? Putem să pornim de la inserția firelor de păr și mergem așa în linie dreaptă până în spate, apăsăm cu 2 degete sau pur și simplu batem așa cu 2 degete în creștetul capului. Asta de obicei se întâmplă în momentul în care ni se blochează chakra coroanei. Din păcate, la foarte multă lume este blocată. Și după o zi stresantă, cel mai încărcat este capul și zona omoplaților, pentru că la muncă
care este cel mai activ? Creierul, evident. Da? Și atunci creierul rulează și normal că se adună presiune și tensiuni la nivelul capului și acestea sunt niște metode foarte la îndemână și simple în momentul în care nu avem pe cineva să ne ajute, niște metode simple care ne putem ajuta noi pe noi. Mulțumesc! Spune-mi, te rog, tu ai integrat uleiurile esențiale în masajul tău. De ce? Pentru că ajută, mai ales la persoanele care sunt foarte mentale. De ce? Pentru că noi trăim pe planeta Pământ. Planeta Pământ are plante. Plantele sunt un ajutor foarte bun pentru noi din sfera spirituală și fizică. Da? Și uleiurile esențiale, practic, ulei esențial. Înseamnă esența unei plante. Da? Ulei esențial de lavandă. Acolo avem esența energiei de plantă, da? Esența energiei de plantă, pe care eu o focusez pe un punct al meu sau pe o problemă a mea sau în direcția de a mă ajuta să descarc ceva anume. Și dacă căutăm ce face lavanda, o să înțelegem și ce face țintit uleiul esențial de lavandă. E tot ce înseamnă sferă de relaxare, sferă pentru probleme de insomnie, probleme de somn, dureri de cap și alte cele, dar inclusiv pentru relaxarea copiilor. Puteți să dați și la copii, să bea în lapte seara, dacă există problemă, o picătură. Dar asta am făcut o paranteză. Deci eu am început să le folosesc în momentul în care, eu personal am început să le folosesc, după care am început să le aplic, să le folosesc la masaj. Pentru că nu doar că ajută corpul, dar ajută și psihicul. Ajută și psihicul. Chiar dacă crezi, chiar dacă nu crezi. Și Dumnezeu există, chiar dacă crezi, chiar dacă nu crezi în El și El tot există. Așa și plantele. Corect. Asta voiam să menționez și eu, că uleiurile sunt un instrument fantastic pentru abordarea holistică a sănătății, pentru că exact ceea ce ai spus tu, ele funcționează și pe plan psihoemoțional, pe plan spiritual și pe plan fizic. Plus, aplicarea lor pe piele cu ulei de diluție, asta înseamnă în peste 20 de secunde acel ulei deja este în fluxul sanguin și în fluxul limfatic. Asta înseamnă că el își face efectul. Bianca, știi ce voiam să te mai întreb? Că la sfârșit o să dau deja niște recomandări care uleiuri ar fi, cu toate că e foarte interesant. Când veneam la tine, eu luam uleiurile care le simțeam eu, nu anume mi recomandai tu să, uite, vină cu uleiul ăla sau vină... Și atunci eu, ce simțeam eu, atunci luam pentru ziua respectivă. Asta înseamnă că aia aveam nevoie. Dar o să dau și niște recomandări și o să te rog și pe tine să dai niște recomandări de la început, de exemplu, cu ce uleiuri ar fi fain să înceapă un om când merge la masaj dacă nu știe nimic despre ele, știi? Care ar fi astea? Cu ce uleiuri ar fi fain să înceapă o primă ședință? Da, primele ședințe, de exemplu. Cu cele mai simple. De ce? Pentru că, adică tot ce înseamnă cele mai simple înseamnă cele mai sensibile, așa, cele mai care nu te duc direct în esență ca și dezirul. Simple însemnând lămâie, toată zona asta de portocal, lămâie, Citricele. lavandă, citrice, da. Pentru că citricele în special merg pe sfera psihică și tot ce înseamnă mai dulce, sau lemnos merg pe sfera emoțională. Și atunci, în principiu astea, eu aș spune că 3-4 uleiuri este suficient, deși, de ce? Pentru că, încă o dată, funcționăm sub formă de foi de ceapă și atunci eu nu pot să bag direct un ulei care este foarte puternic și aici, iarăși, mă reîntorc
cât de conectat este terapeutul el cu el și cu persoana care vine. Conexiunea e foarte importantă, pentru că eu trebuie să fiu acolo, prezent și conectat la om, să văd ce are nevoie omul respectiv. Poate omul dintr-o primă ședință nu poate să ducă decât 1 lei. Poate nu poate să ducă nici măcar 1 lei. Poate eu voi lucra doar cu uleiul de bază pe el și atât. Pentru că e atât de încărcat încât eu nu mai pot să pun încă 1 lei ca să facă poc. Adică am avut caz de o doamnă unde n-am lucrat cu absolut niciun ulei esențial și sunt cazuri unde nici măcar nu e nevoie să lucrez cu ulei esențial, unde după femeia făcea pe ea, pe românești. Adică nu mai era cazul să mai scoți altceva. Era atât de încărcat încât pur și simplu la jumătatea ședinței a trebuit să oprim, s-a dus la toaletă, după care nici n-am mai putut să mai continuăm. Atât de încărcat a fost. Era o doamnă supraponderală cu foarte multe probleme, n-am discutat nimic înainte. A fost prima oară când am văzut-o și am știut că prima oară o văd și singura dată când lucrez cu ea și așa a și fost. De ce? Psihicul s-a speriat, da? Corpul a început să scoată, psihicul n-a avut capacitatea să înțeleagă ce se întâmplă, de ce mie mi se întâmplă asta acum, s-a speriat, a doua oară nici n-am mai văzut-o. De asta spun, e foarte important, în primul rând, omul, să mergem pe rezonanță și să vedem ce simțim în legătură cu omul ăla sau de ce mi-e frică. Am avut foarte multe persoane care mi spuneau din prima ședință sau nu aveau curajul să spună din prima ședință, dar după 5-10 ședințe mi-au spus, mie prima oară mi-a fost frică. Eu mă puneam pe masaj și am avut persoane care pe masa de masaj, am avut persoane care începeau să tremure. Atât de încărcat era corpul și nu mai puteam să mai lucrez cu ulei esențial. Pentru că începeam să lucrez, energia începea să se miște, să circule fluxul, să înceapă să funcționeze echilibrat, blocajele să înceapă să iasă și efectiv îi clănțăneau și dinții omului. De la început și până la final, până când eu am omorat. Și atunci aici nu mai poți să pui ulei esențial. Înțelegi? De asta spun, se pot folosi și e foarte bine să fie folosite, dar și în funcție de încărcătura cu care vine omul. Că i-ai pus, îi tremură și îi clănțăne și dinții în gură, tremură tot corpul și tu mai pui și ulei esențial, ai terminat. L-ai terminat. Sau l-ai băgat în niște crize așa de eliminare că se sperie, cum zici tu. Da. Ok, aș vrea să dăm totuși niște recomandări care ar fi uleiurile care să înceapă, deci astea sunt citricele și sunt de acord cu tine pentru că citricele fluidizează limfa în primul rând, citricele lucrează foarte mult pe partea psihoemoțională pentru a te ridica, pentru a-ți ridica dispoziția, energia, starea, ceea ce e foarte, foarte important în cazul când masajul făcut te trece printr-o stare de eliminare mai gravă, știi, ca să nu te ducă total în jos, citricele te ajută să te menții. O altă categorie, într-adevăr, cred că după citrice aș recomanda rășinoasele, pentru că ele sunt și antiinflamatorii, pentru că întotdeauna unde există blocaje, există proces inflamatoriu în corp, întotdeauna. Deci orice problemă de sănătate care este evidentă fizic, acolo există deja proces inflamatoriu, să știți. Că este mai grav, că este mai puțin grav, asta deja depinde de fiecare. Și da, într-adevăr, tămâia, cobaiba, astea primele le recomand eu, dar tămâia este mai puternică, într-adevăr, dar începeți cu doze micuțe, hai să zic așa, nu 5 picături din prima ședință. O picătură la tot corpul, așa vă este suficient pentru a începe să mișcați lucrurile. De asemenea, avem amestecul de durere Deep Blue, de exemplu, care ajută foarte mult pentru zone în care efectiv simțiți că-s dureroase, unde vreți să scoateți acea durere. Aromataci, amestecul blendul aromataci, care este fantastic din punctul meu de vedere. De exemplu, Deep Blue este orientat la unele persoane, Deep Blue merge foarte bine pe anumite dureri.
La altele, Aroma Touch este mai în evidență și ce am observat la Aroma Touch este că ajută foarte bine anume la acele blocaje care sunt, acele petricele mărunte care se fac, știi? Deci Aroma Touch, din punctul ăsta de vedere, îl iubesc enorm, enorm de mult. Deci astea ar fi direcțiile de la care să porniți. Un alt lucru care eu personal îl recomand, nu beți apă înainte, nu beți, da, beți apă înainte de a merge la masaj. Da. Hai că am zăpăcit un pic oamenii. Adică eu am vrut să spun de la început, nu vă duceți nehidratați la masaj. Asta este important. Deci beți apă, este fantastic să puneți direct o picătură de lămâie, de ulei de lămâie sau orice altă citrică în apă care vreți voi și să vă hidratați înainte de asta, pentru că masajul, într-adevăr, mai ales după masajul terapeutic făcut cu cap, cum zic eu, punctat, mișcă corpurile, pentru că efectiv se aplică pe zone energetice, pe puncte și atunci lucrurile nu trebuie să fie forțate. Ele un pic sunt, e ca și un buton, deci dacă știi să apeși butonul corect, el încep să se miște. Ei, pentru ca ele să se miște mai ușor, mai bine, e nevoie de apă, dragilor, pentru că noi suntem 80% apă. Contează enorm. Așa. Și un alt lucru care eu îl recomand, după masaj, nu mergeți să mâncați o prăjitură, pentru că e nevoie, acolo lucrurile continuă, acolo încep să se miște niște toxine în corp. De aceea eu recomand să mergeți să mâncați ceva făcut din legume, din crudități, o salată care să conțină fibră, pentru că fibra absoarbe toxinele. Dacă intestinul sau căile de eliminare din corp, a sistemului limfatic în intestin nu sunt blocate, atunci marea majoritate a toxinelor se elimină în intestin anume. Așa ar trebui să se curățe corpul nostru. Ei, dacă ele să nu se recircule, este nevoie de o fibră care să le absoarbă și să le elimine. Fibra cea mai concentrată și de calitate cea mai bună este în legume și verdeață. Foarte important lucrul ăsta. Deci, practic, țineți minte despre câteva lucruri importante. Hidratare înainte de a ajunge. În timpul masajului la specialist, folosiți uleiurile la început care le recomand pentru început dacă nu știți nimic despre ele. Da, apropo, un lucru care am vrut să-l menționez, este fantastic atunci când te duci la un profesionist în cabinet și în primul rând este cald. În primul rând este cald în cabinet, să nu stai să tremuri în timpul masajului, că uneori, în al doilea rând, muzica. Deci o melodie pe fundal te relaxează total. Deci asta pe mine m-a ajutat asta foarte, foarte mult de asemenea. Și deja aplicarea acelor uleiuri esențiale ținând cont de mâna blândă a specialistului. Iar la sfârșit, nu vă duceți să vă premiați cu o prăjitură, că vezi, Doamne, eu mi-am făcut masaj, mergeți să vă premiați cu o salată bogată din crudități și pentru că am mai auzit așa istorie când la salon vine să-și facă masaj și salonul în sine oferea ca și bonus o prăjitură, oricare care putea și stătea pe masa de masaj omul și de aici mânca prăjitură. Deci, nu se face așa ceva, dragilor. Deci, relax. În primul rând, nu se mănâncă. În primul rând. Eu, din punctul meu de vedere, nici nu aș recomanda să vă duceți cu stomacul plin la masaj. Da. Și după masaj, neapărat mergeți și mâncați o mâncare mai sănătoasă care să conțină fibră. Asta este foarte, foarte important.
Bianca, dacă vrei tu să mai adaugi spre final, că vrem să ne încadrăm într-o oră, eu știu că aici este foarte mult de spus, pentru că chiar vorbeam cu Bianca despre care sunt emoțiile conectate cu fiecare organ din corp și ea zicea, păi da, îmi trebuie vreo 3 zile, îmi trebuie să vorbesc despre asta. Adică, ok, hai că o lăsăm într-o parte deocamdată subiectul ăsta. Am încercat să vă dăm lucruri cât mai practice, simple și practice, dar eficiente. Deci asta este foarte important să înțelegeți, pentru că noi, uneori, ca oameni, așteptăm niște soluții mărețe care să ne rezolve problema noastră la fel de măreață sau problemele noastre la fel de mărețe. Dar să știți că viața constă din lucruri mici, din tehnici mici. Uitați, punctul ăsta nici nu știam care mi l-a arătat Bianca. Dar păi uităm sau nu ținem cont de lucrurile astea. Pur și simplu să ne apăsăm. Sau tehnica de, cum ai spus tu, de scuturare? Shaking. Da, Shaking. Vai, asta e fantastică din punctul meu. Deci poți să mai pui și o muzică și să faci shaking. Deci... Da, chiar apropo de asta, chiar vreau să fac un grup, în special pentru femei, pentru că făcând iarăși să ne încadrăm până la fix, da? 1 minut vorbesc despre asta, femeile ar trebui, din punctul meu de vedere, orice femeie, toate femeile să-și găsească terapeut pe rezonanță, da? Ca și concluzie, pe rezonanță, întotdeauna. Poate este nevoie să mă duc la 5, 10 sau 20 de oameni, da? Ca și la medici. Nu rezonați cu ginecologi, cu toți ginecologii, rezonați cu unul singur, că de aia l-ați ales. Și cu soțul, ați rezonat, sau cu partenerul cu care sunteți în relație, ați rezonat și sunteți în relație pentru că rezonați cât se poate de bine cu el și n-ați rezonat cu ceilalți. La fel și la masaj, da? Poate este nevoie să mergeți la 50-20 de masori înainte, până îl găsiți pe cel cu care rezonați voi. Țineți-vă de treaba asta, de omul alături de care rezonați și dacă nu l-ați găsit, căutați-l în continuare pentru că rezonanța este foarte importantă. Nu înseamnă că veți rezona pe 10 ani. Poate veți rezona doar 2 ani, 2-3 ani, după care veți merge la etapa următoare sau la omul următor. Asta cel puțin este un lucru pe care eu îl spun. Rezonăm cât rezonăm. Dacă ceva nu mai rezonează în relație cu mine, mergeți la cel cu care rezonați. Mie nu-mi place să țin omul legat de mine. Asta este o prostie. Și din păcate treaba asta se face, pentru că oamenii au senzația că o să piardă ceva sau lucru sau banii sau... Nu, totul este un flux. Dacă unul pleacă, vine altul și totul este un flux. Ne luăm ce avem de luat din relație cu un om, după care mergem la următoarea etapă. Da? Și întorcându-mă puțin, femeile ar trebui să facă masaj, fiecare femeie, nu la cineva, să-i se facă masaj de cineva pe care ea îl cunoaște, adică de soțul, de mama, de sora, de nu știu cine, ci de un specialist în relație cu care să fie obiectivă, da? Să se poată vulnerabiliza complet, spațiul să fie... Spațiul este foarte important și ceea ce eu cred pentru omul ăla, în primul rând, va trebui să fie confortabil fizic, căldură, umiditate, lumină, să nu-i bag farul în ochi când el vine la masaj. Va trebui să fie o lumină foarte difuză, ca la naștere, că nici când naști nu ești cu becul pe tine, asta ar fi o naștere normală, adică o naștere sănătoasă, nu acolo unde îți vine cu farul între picioare și... Asta e realitatea, că omul nu se deschide, ci se închide, se va face ca un arici și nu o să mai iasă nimic. Tu te contracți, mușchiul se contractă, mintea ta este contractată, nu-ți dai voie să existi, să fii și să scoți emoțional ce ai nevoie să scoți. Spațiu fizic, conexiunea și de acolo lucrurile vor merge în direcția potrivită. Asta ca și o concluzie. Bianca, mulțumesc foarte, foarte mult pentru timpul tău, pentru sfaturile tale prețioase. Cred că o să mai gândim noi încă un Zoom pe viitor pentru a adânci un pic subiectul acesta, pentru că într-adevăr este un subiect. Eu am văzut pe pielea mea personală că un masaj pentru
nici măcar nu pentru a vindeca lucrurile, pur și simplu pentru menținerea sănătății, este un musai să-l ai, adică ceva pentru a-ți menține sănătatea, energia, fluxul de energie, creativitatea, deci este pur și simplu obligatoriu să fie o dată pe săptămână, de 2 ori pe săptămână, asta deja fiecare decide. Dragilor, atât pentru astăzi. Noi ne vedem joia viitoare și dacă aveți întrebări, scrieți întrebările voastre sub video și atunci sau eu sau Bianca o să mă urmărim și vă răspundem cu drag. Mulțumim tare mult și să aveți o seară extraordinar de frumoasă!